Salutare toată lumea, eu sunt Alex și am revenit. Din câte puteți vedea, acesta este noul meu canal de YouTube, deoarece canalul meu vechi, care simțeam că are potențial și ajunsesem la suma de 240 de abonați, a fost închis. Dar nu vă îngrijorați, am revenit. Așadar, am hotărât că pe canalul ăsta o să postez în fiecare zi cât un clip. Dacă mă susțineți, nu uitați toți să dați un butonul ăla de subscribe, să apăsați toți like și să dați share la cât mai mulți prieteni. Acum, revenind la ale noastre. Astăzi o să facem un clip de Wingman alături de Andy, unde o să vă arătăm tot ce e mai bun. Și bineînțeles, speranța că o să câștigăm și că noi ne facem de râs. Haide Andy, ne băgăm short. Da? Bagă-te tu tare, dau eu smoke de long și dau flash peste. Hai, bagă-te. Bravo. Plantează. Îți vine short. Bravo. Ce ai făcut? Te-a pușat sau ce? Nu, l-am pușat eu. Ah. Te-a la smoke acolo. Te băga cu și... Mă bag lung. Side? Bravo. Ești pro player, mă. Ce vrei? Da, mergem pe shot? Hai. Dai flash-ul, dai flash. Stai. Dreapta. Ah, e low. Faci un pic? Hai, asta. Este inside. Îi dau rotate până apă să vezi. E long, mi se pare, sau? Mhm. Inside. E long. Librărie. Ia cau. Unde e? Da. Poți să-i dai un fire și gata, să plantezi. Nice. Hmm? Dă-mi drop acolo, cu mână. Ok. Ai văzut? Am jucat-o la timp, că... Ca să o luăm runda, Dau știi? eu smoke, dau eu smoke. Dă-i. Nu văd. Da, flash și nu. Bravo. S-ar putea să fie lung. E librărie, plantează. Te pușează? Bravo, plantează. Joacă bine azi, aparent. Dă și mie drop. AK. Am de la tine? Opa, ce am făcut? M-am făcut post de... Aia, dă-o dracu. Nu dă-o dracu. N-are mine, a luat AK-ul, lasă că acum... Nu știu ce am avut. Ia smoke, smoke. Ia Nu, las fără smoke, dă așa. Mă bag apsă cu shift-ul, bag-te cu shift-ul în mid, să ții controlul gen, în caz de push. nu zici când să mă bagă. Unul este side sau ruine. Înaintează un pic, fă un pic și retrage-te, dacă e ceva. Era mine, era mine. Unde? Retrage-te, fugi pe lung. M-a bătut site.
E site omul. Bun. Trebuie să nu fie mid. E short. E pe short, mă, se băgase site. Hai, frate. N-are nimic, n-are nimic. Scuze. N-are nimic. Mamă, ce pus să trebuie să fac. Nu prea mai avem bani. Hai să facem eco. Facem un eco? Am putea, hai să ne luăm doar SMG-uri. Ia-ți doar max 10. E lung. Și în dreapta ta. Dreapta, dreapta. Bravo, ia arma. Bravo, Andy. Hai, bagă-te tare, short, că-ți dau flash. Bagă-te short, bagă-te short, bagă-te short. Mort, e lung. Nu te bate? Dă-i grenadă, molotove alea. Deci, unde? E acolo. Pe decoy. I-am crezut că te bați cu el cu AVP-ul. Trolează. Lasă mă că n-am luat o rundă. E 261 tu cât ai dat? 25. Scuze, vina. Oricum, a fost vina mea rândul ăsta, nu știu cum. Da, și eu m-am bătut greșit, dar oricum mi-am luat decoy-ul la bine rău de tot, eu am crezut că are AVP, știi? Și când am auzit Glun Stras, am sărit direct cu el. Bagă-te tu în lung și mă bagă pe jur. Hai să-l dăm amândoi grenadă, că în caz de nepușat să-i lăsăm low și bagă-te tare peste ei, da? Bă, de fapt. Ups. Țin lungul, dacă intră, să știi. Nu, să am de Taci un pic. Nu mi-ai făcut pași, este short. Retrage-te, nu te bate. Încarcă. Îți vine. Îți vine. Stânga! Stânga. Nice try. Hai să luăm runda asta neapărat. Trebuia dracu să iau ăla, mă. Și încă ceva, încearcă când te miști în site, dacă harta este de nimeni sau de orice pas. Și recomandat ar fi să du-te tu short acum. Recomandat ar fi să mergi cu shift-ul, că tu ai mers cu pas și de-aia mi-a făcut el picul și m-a bătut. Este, nu-i pușa. Nu-i pușa. Nu-i pușa. Lasă-i, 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 retrage-te site. Bag-te site, bag-te site. Uite, m-aș para asta. Short. Știu unde sunt, îi aud. Iaca. Hai să vorbim mai sincer. Ai bani? Nu. Hai că-ți dau un... Ce vrei, SMG sau shotgun? Ia să vedem. Da. Dă-mi SMG! Let's show them who we are. De ce nu-i da cu aia, de ce nu mai dubla la față? Nu-l omoră ca ai unul pe lung. Nebun. Trebuie să-i dau lamba. Prostia asta la treaba. Lasă un pic să mă concentrez când rămân în situația asta, nu mai îmi dai info și sugestii, te rog. Și când, dacă nu te dublezi, nu era să te dublezi când nu eram la bătaie, în primul rând eram în aps. Șans nu te bag. Mă bag așa. Deploying flashbang. Țin bombă. Cine bomba? Retrage-te. Dacă te bați cu niște de câteva hituri, nu rămâne la bătaie, că nu e recomandat că... Da, head. Nu, da, zic că nu e recomandat pentru că dacă tu te bați, risci să și mori, știi, și pierzi arme și n-are sens că pierzi bani. Bagă-te short.
Așa că mai inteligent era să te retragi. Oricum l-aveam eu și l-omoram. Flashbang. Throwing fire. Grenade. Poți să dai smoke aici. E pe pic și dai smoke. Nu trebuia să dau smoke-ul. Puteai să dai cu peretele, dar nu ne-avem ideea. Oricum îi dă 150 tu cât ai dat. 100 lui unul și la altul mică, că m-am mâncat. Mă bag eu spre state, tu rămâi în librărie. Right, lads. We're on. Throwing flashbang. Am bomba, vină la mine. Retrage-te, retrage-te. N-are nimic, n-are nimic. Hai să-și ia bomba. Unde-i bomba? Liniște un pic. E în dreapta mea. Am tras un pic Clear, lads. cam într-o comă mică, Era în da. stânga, nu în dreapta, da. Nu, bomba era în dreapta. El era în stânga. Deci e de bombă. Te-ai întrebat unde e bomba. Da, am crezut că Hai, mă bag eu aici, bagă-te tu. Move it. Start flashbang. Throwing smoke. Incendiary out. Grenade out. Deploying flashbang. Ia, s-a băgat, sărit. E lung? Fă pași, fă pași, fă pași. Sari, du-te în short tare, du-te în short tare. Tare, tare, tare în short. Bravo. You're right on. You're right on. We give them a spanking. Bă, băieți, cam atât a fost cu episodul ăsta. A fost un meci chiar interesant cât de cât. Ăsta a fost meciul. Am câștigat, să zici, cu cât de cât greu. Nu uitați să apăsați butonul de like în număr cât mai mare pentru primul clip. Să dați subscribe și să lăsați în comentarii dacă mai vreți alte clipuri. Eu am fost Alex, v-am pupat. Pa, pa!